Ia sună-mă, orfane, băga mea și pula măta. Să vedem la ce te-ai gândit când ai comandat această pizza. Momentan, clientul apel. Hai, sună-mă tu, că și ăsta primește apeluri de intrare, dacă e. Avea, așa că nu pot să... Stai așa să scot. Așa, bun. Hai, sună-mă tu să vedem. La ce te-ai gândit când ai dat această comandă comestibilă? Domnul Cristian, bună seara! Bună seara, mersi frumos de comandă, frate. Da, frate, să știi că eu mă gândesc mereu la tine, de asta comand canapele, chituri și găsesc. Ah, da, un control la creier nu ți-ai comandat și tu pentru tine? La tine de ce nu te gândești? Nu capii pulpi, că am încercat, te-am luat bere, te-am luat ce-ți place. N-avea capii pulpii? Nu, că-ți comandam mult, îți dai seama că nu mă lăsam eu. Nu te lăsa eu? Normal, că n-am dat daune, că am făcut pe... Deci tu n-ai donații făcute pe YouTube, câtă daune am dat eu de când te cunosc la București, acolo, la toată lumea. Adică îți dai seama că eu mereu comand. Asta zic, frate, asta zic. Dar cum te simți să fii primul YouTuber swatat pe live din România? Că eu am fost primul care a swatat prin YouTuber român. Ce mi-ai făcut? Swatat. Numai la tine a venit poliția pe live din toată România. Pe cine să soatezi? N-a venit nicio poliție la mine niciodată. Nu a venit cu live-urile aici, vrei să le arăt? Poliția locală nu se pune. Deci tu vrei să chem direct SWAT, să zică-ți bombe, că vrei să-i enervezi pe ea la ușă, pe băieții din Ștefănești, Păi să da. intre peste tine. Păi da, direct SWAT-ul ăia grei, dacă te ține. Îți place băieții din Ștefănești, că vin cu câte 5 canapele, cum îmi place numai mie, cu butelii, cu tot ce trebuie. Din Ștefănești erau aia cu canapele? Da, și băiatul ăla care a venit cu un dulap, nu, cu un raft pe care se țin buteliile de o tonă. Ăla a fost cel mai bun. Nu știu, că n-am luat contactul cu el deloc. Sincer, n-am vorbit deloc cu el. Și prostivatele alea care ai vorbit cu vecinii, de-au venit câte două, costau 700 de lei ora. Mai știi cât să zici vecină tu, că le-au gonit? Da. Mi-a zis că și el era ocupat, nu putea să le folosească. Bă, dar coaie, mi-ai trimis săptămâna trecută un moș coaie care avea Alzheimer, așa era, tati, ești coaie? Deci copilul ăla de 13 ani care... Bă, nu era copil de 13 ani, era un moș de avea Alzheimer, abia vorbea, nu înțelegeam nimic, ești prost? Eu de dosul ăla mentat care făcea cu electric, era ceva la panou electric, avea chef și el. Că, tati, era un moș de avea Alzheimer, abia mergea și abia vorbea. Știu, era electrician cu aia, că am vorbit cu el la telefon, i-am numărul, dacă vrei eu trimit. Păi și nu ți s-a făcut și ție milă să-l pui pe omul ăla pe drumuri, abia mergea și era și handicapat, mai aveam puțin și venea să-i dau din donațiile mele. Eu sunt un farseot, eu n-am inimă, eu trebuie să fac farse, atâta știu, să fac farse, asta e viața mea. Astea sunt farse în mintea ta, sunt farse? Sunt amuzant, coaie, toată lumea vede, uite ce râde de farsele mirobolante. Și te bucuri de momentele astea de atenție? Să știi, băi, să când am făcut daună, cea mai mare daună pe care am făcut-o, a fost cu canapelele, a fost cel mai bun, băi. Dar bă, copilul ăla de 13 ani care plimbă căței, îl mai trimite? Da, mi-ai trimis mai mulți, de vreo 2-3 ori mi-ai trimis copii cu căței. Și am trimis și o femeie gravidă cu aia, asta cred că a fost cel mai urât, că era... Nu am văzut-o. Să mor de nu. Sau cred că m-am trezit din somn și am dat un pumn în burtă, să plece, să mă lase să dorm. Perfect, așa îmi place, cum ne place numai nouă. Dar bă, trebuie să... Bă, eu n-am văzut nicio femeie gravidă la ușă. De fapt, bă, da, mă, cred că a venit o femeie gravidă, dar nu vei... Pentru ce ai trimis-o? Pentru decorațiuni interioare? Pentru ce? Avea de vânzare o roche. O roche. De ce, nu-i mai venea de burtă sau ce? Da, era grasa dracu, moldoveancă împuțită, stătea și în chirie în București. Trebuie să-i dau o lecție, să înțeleagă. Nu mai trimite-mă oamenii degeaba cu aia, că... Oamenii sunt sărași cu aia dacă vând și ei pe ulei câte una, câte alta. Mi-a plăcut ăla cu petrecerea de copii, care l-am trimis de... Ăla da, a murit cu el. Mama, dar să-ți trăiască, mă, sunt și tu și faci tu o reclamație la... Cum ești nițelul ăsta? Bă, dă-l vă dracu de la Forever Pizza, Tu ai mâncat și nițelul ăsta? Normal că nu. Băi, dar ce dracu are șnițelul ăsta, da? Bă, da, ai luat unul de porc și unul de pui sau ce pula mea? Nu, acolo scrie meniu pui.
Deci eu am comandat meniu de pui. Meniu pui și pe ăsta de ce l-a dat pizza calzone carbonizată? Ești nebun? Nu știu pe ei. Dar dacă îți donezi cu PaySafe, ai cum să mă găsești, că eu ți-am mai zis că vreau să-ți donezi și Eu la nu am prima PaySafe, nu înțelegi că nu am PaySafe, am numai card, frate. Păi cred că singurul mod prin care poți să-ți donezi, îi cumpăr eu un PaySafe și îți trimit prin SMS codul și ți-l activezi tu pe Steam, îți cumperi ce vrei tu de el. Hai că atâta mai îmi trebuie să-mi fur numărul de telefon. Nu că... Din PaySafe, băi, că mă simt rău, îți dai seama, că am făcut multe... Ai făcut multe, mă, mai bine donai și tu, plăteai și tu meniul ăsta. Bă, deci te rog frumos, lasă-mă să zic că Nicolae G. Carafil, numărul 1, 52 minus 56, stai să văd aici că am o adresă de la un om foarte important și trebuie să deci Nicolae G. Carafil, 52 minus 56, scara 1, etaj 3, metru 1, interfon 3. Așa, și cine dracu era? Arcinemezisul tău. Să mă tu. Cine? Eu de te mint. Cine, mă? Bă, eu sunt doxer. Bă, doxere, cine dracu era? Arcinemezisul tău, care protejează homosexualii pe care eu îi urăsc. Nu, mă, vrei să zici că e și homofob? Nu, deci ăla e Silviu Istrate. Adresa lui Silviu Istrate. Și pula mea e Silviu Istrate cu aia. N-am ajuns în viața mea de el. Care suge pula la homosexuali pe care trebuie să-l omorâm. Deci Nicolae G. Carafil, 52 minus 56, scara 1, etaj 3, Vezi că nu, apartament, că nu 3. respecti regulile acestui stream. Deci sectorul 1. Bă, nu mai repeta adresa, du-te dracu de prost. Da, băi, discursul ăla trebuie omorât, băi, că el apără homosexualii și eu sunt de partea stăpânului în acest Nu război. trebuie omorât nimeni și eu sunt echidistant, frate. Hai, ai altceva să ne mai zici, că deja văd că îți arăți probleme mentale pe live. Deci vezi că sunt un doxer, ai chiar adresa lui cu aia și mâine o să... Ești doxer, când te-o găsit cineva, vezi că când o să te găsesc o să-ți dau un capac, dar doar atât, că în rest n-am ce să-ți fac, că ești prea de treabă. Da? Accepti un capac de la stăpin? Da? Foarte bine, mă bucur. Hai, sper într-o zi să ne întâlnim. Te pup, pa. Se zice poftă mare. Mersi. Da, cu aia.